În mod emoționant ne-am întors în direct și vrem să vă livrăm această veste extraordinară provenită din ziua de astăzi. Avem din nou ministrul la apărare. PSD-ul s-a adunat în jurul acestui nume, Angel Tâlvar. Au zis, domne, dânsul trebuie să fie ministrul apărării, trebuie să fie un om... Tâlvar. Tâlvar. Trebuie să te obișnuiești cu numele. Tâlvar. Ăsta. Sună mai bine Tâlvar, dar... Era mult mai bine, da? Dar tocmai de-aia. Ca asta să nu fie prea bine, da. E Tâlvar. Imagini emoționante cu viitorul ministru al apărării, dacă nu chiar noul ministru al apărării, cred că putem deja să-l nominalizăm. Nu știu dacă a depășit rământul încă. Și Klaus Iohannis cu așa ceva. Ce ar putea avea împotrivă? Da, cu atât mai mult cu cât nu e mare lucru să fie de acord Klaus Iohannis, că mi se pare că e din ce în ce mai greu să nu fie de acord cu ceva Klaus Iohannis din ce propune Partidul Social Democrat. Deci îl avem pe omul acesta, Angel Tâlvar, la Ministerul Apărării și sigur că în legătură cu el te gândești, dom'le, de unde a apărut ăsta? Și vezi aici informația care până la urmă îl proclamă ca fiind ceva important, fiul de colonel de securitate. Deci aveam nevoie de așa ceva acolo la Ministerul Apărării, PSD-ul trebuia să vină cu un nume, cu un profesionist. Trebuia să se vină cu un profesionist. N-ai cum să lași acolo Ministerul Apărării fără profesionist. Știi că PSD-ul are această patimă a profesioniștilor, am văzut toate ministerele sunt ocupate de către un ministru profesionist. La apărare s-a găsit acest domn Tâlvar. Și acum, uitându-mă un pic pe profilul dânsului, are această problemă, are acest necaz în viață cu tatăl domniei sale, care poți să spui și în legătură cu domnul Rafila același lucru, că și dânsul a avut un necaz cu tatăl domniei sale. Și în general vezi că e practic aproape un cabinet de oameni cu probleme cu tații domnilor lor. Despre domnul Tâlvar, la altfel nu putem să-i spunem. Patrulea mandat de senator, dacă nu mă înșel, de parlamentar, că a fost și deputat și senator, s-a mai vorbit în momentul în care l-au pus ministru delegat pentru românii de pretutindeni. Și părea legat de mâini și de picioare că nimic n-a făcut pentru românii de pretutindeni, sau cel puțin astea erau reacțiile din diaspora. Bă, nene, de ce l-a mai pus să încasează cineva un salariu de absolut pomană? Dar am făcut o ușoară documentare, finuț așa, n-am vrut să insist, că mi-era frică de ce aș putea găsi. Și frică să te bagi în așa ceva. Păi ți-e și frică să te bagi în așa ceva, domnul Buzăianu, că omul după ce a făcut un institut de limbi străine, 3 ani pe vremea lui Ceaușescu, și a ajuns profesor de engleză într-o comună, ți-a făcut colegiul de apărare, ți-a făcut Academia SRI, ți-a făcut Institutul Diplomatic Român. Înțeleg? Fost într-o relație cu domnul Măgureanu în anii 90. Fost într-o relație cu domnul Meleșcanu. Și cu domnul Meleșcanu. Că a fost membru APR și ne amintim sau știm sau am aflat ce era și cu partidulețul la APR și cum a fost el inventat. Dar am găsit o documentare realizată de jurnaliștii de la Ziua News, dacă îți mai amintești tu această publicație, care în 2015, la momentul preluării mandatului de ministru pentru diaspora, scriau câteva elemente interesante despre istoria familiei domnului Tâlvar. Da. Da? Să-l dăm pe domnul Tâlvar. Cu domnul Tâlvar, că trei oameni să se obișnuiască cu el la față. Și ziceau în felul următor. Ziceau în felul următor, referindu-se la taicăsu. Calitatea sa cea mai de preț este fiul tăticului său, ceea ce până acum ar fi mai degrabă normal. Tatăl său, colonelul Petre Tâlvar, fost șef circa 20 de ani al contrainformațiilor peste miliție și securitate. În Vrancea, e drept, doar în județul Vrancea, domnul Deci Buzean. Cu asta s-a ocupat tatăl domnului său. Stăpânul absolut al milițienilor și securiștilor care tremurau în fața sa. De aici și accesul la dosarele cele mai sensibile și la secretele cele mai ascunse ale cadrelor și organelor. Secrete la care a avut acces și Angel și le-a folosit pe deplin. Și povestește jurnaliștii de la Ziua News în felul următor. Mi s-a părut că are sens, de asta am vrut să... Da. Doamne, potrivit unor fapte confirmate public de fostul capitan de securitate Lungu, încă se mai găsesc urme ale declarațiilor sale pe Google și YouTube, Marian Oprișan ar fi fost racolat pe când era minor de către securitate, fapt dovedit prin adeverința CNSAS numărul DG 327/26/5/2008 cu numele conspirativ Renato. Eu ce bine oarecare fel mi se pare că Marian Oprișan îi se potrivește mai bine Renato decât Marian Oprișan.
E, ulterior, când a ajuns major, a fost trecut la altă categorie de informator la capitanul Lungu cu numele conspirativ Alin. Pentru că lucra la fabrica de confecții din Focșan ca manechin și avea acces neîngrădit în biroul directorului general Lungoci, dar și pentru a supraveghea informativ cetățenii germani și italieni care importau confecții de la Focșan. Și te gândești acum, păi, dar ce legătură are racolarea despre care se vorbește în acest material a lui Mariano Prișan cu minunata istorie politică a celui care va deveni șeful MAPN. Dar ce legătură are, domnule, racolarea lui Mariano Prișan cu minunata carieră politică a celui care va deveni șeful MAPN? Eu e, tatăl ce legătură? Viitorului șef MAPN, da, ex-colonelul în rezervă Tâlvăr, cunoaște foarte bine toate acestea și altele. E la momentul ăla scrisă, da? De-aia vorbim la prezent. După ce Oprișan a ajuns în anul 2000 președinte al Consiliului Județean Vracea, sora domnului Angel Tâlvăr a fost angajată la Consiliul Județean și ulterior avansată șefă de birou. Soțul surorii, deci cumnatul domnului Tâlvăr, a fost avansat director la Direcției de Cultură, Culte și Patrimoniu Național Vrancea în subordinea Consiliului Județean. Iar domnul Tâlvăr însuși este pus pe listă de deputați și mai apoi de senator ai PSD, unde, bineînțeles, este ales. Deci, în momentul în care Mariano Prișan controlează județul, familia extinsă Tâlvăr, da, cu patriarhul, fost colonel de securitate Tâlvăr, ajunge în funcții cheie sau este promovată în funcții cheie. Și suspiciunea jurnaliștilor ar fi următoarea. Că Oprișan era într-o oarecare măsură, nu știu dacă șantajate cuvântul pe care îl caut, dar oricum ținut în scurt cu documentele la care aveau acces cei din respectiva familie. Repet, cităm dintr-o investigație a jurnaliștilor Ziua News. În prealabil, Angel, domnul Angel, trecuse pe la APR-ul Meleșcanu, pe la PD-ul Roman, dar nu prinsese niciun fel de post serios, știi? Și a fost obligat să se orienteze și uite că s-a găsit aici o oportunitate. La începutul anilor 90, domnul Tâlvăr a încercat să forțeze o intrare în Ministerul de Externe, era Severin la acea dată, dar a căzut de 3 ori examenele. După aia se întoarce în Ministerul de Externe, da? 15 ani mai târziu, nu, mai mult, 20 ceva de ani mai târziu, ca ministru delegat pentru românii de pretutine, unde voia el, unde avea el treabă. La Ministerul de Externe, acum are treabă la Ministerul Apărării. Dar pentru un profesor de engleză mărturisesc că sunt ambiții, nu știu, neobișnuite. Având în vedere că nu este racordat la tatăl său și că una e una, alta e alta. Sigur, bine, că el are Colegiul Național de Apărare. Asta se poate. Ca orice profesor de engleză care se respectă. Are un doctorat la Academia, da, SRI, da. Ca orice politician care se înțelege. Deci, ca să înțelegem pe cine a propus și pe cine a propus PSD la Ministerul Apărării Naționale, pe cine a acceptat domnul general Ciucă, fără niciun fel de, nu știu dacă a citit, nu vreau să mă uit, vreau să fie o surpriză când aflu la televizor. Și ca să înțelegem pe cine va accepta Klaus Iohannis în cele ce urmează ca ministrul într-un loc esențial din arhitectura guvernamentală cu război la graniță, domnul Buzean. Întrebat de presă, citesc de pe Hot News acum, întrebat de presă dacă faptul că tatăl său a lucrat la fosta securitate ar putea influența decizia președintelui Klaus Iohannis privind numirea sa la Ministerul Apărării, domnul Tâlvăr a zis în felul următor și a zis-o cu subiect și predicat. Mi-aș dori foarte mult să trăiesc într-o țară în care dosarele de cadre să fie mai puțin importante decât activitatea fiecăruia. Mi-aș dori foarte mult ca prin munca pe care am făcut-o și pe care o fac să demonstrez că orice cetățean al acestei țări este dispus să pună umărul la progresul acestei țări. Nu știu dacă va influența decizia șefului statului. Este libertatea domniei sale să o facă. Eu nu am făcut niciodată un secret din ceea ce sunt, ceea ce am făcut și ceea ce voi face. Este declarația domnului Tâlvăr întrebat în legătură cu această situație prin care trece. Dacă trecutul acesta pe care îl are, acest background al familiei sale, va influența în vreun fel decizia președintelui Klaus Iohannis. Dar întrebarea e următoare. În legătură cu el. Că e o întrebare care se pune în legătură cu el. Dom'le, zice, important ce am făcut. Ce anume a făcut domnul Tâlvăr? Ce l-a adus așa în stadiul ăsta prestigios? Adică lăsându-l la o parte pe tatăl domniei sale. Presupunem, un profesor de limbă. Ce anume a făcut el? Ce anume a făcut? Care este opera? A picat de 3 ori examenul la MAE, da. Și a predat engleză
pe lângă Focșani. Adică nu te avantajează, domnul tău, nu vă avantajează nici ce ați făcut dumneavoastră. Adică e clar că ce a făcut tatăl dumneavoastră vă dezavantajează total. Dar nici ce ați făcut dumneavoastră nu e chiar un argument solid în favoarea acestui post. Domnul, și în susținerea celor citate anterior din publicația Ziua News, vine un material foarte interesant, că trebuie să facem un pic de arheologie de presă ca să înțelegem de unde ne vine acest personaj pe care, cred că putem să spunem fără să ne hazardăm, nu cred că l-a văzut nici dracu într-o dezbatere televizată vreodată. Poate cei pasionați până la obsesie de politică și-l amintesc când a depus jurământul ca ministru delegat pentru românii de pretutindeni. Dar dacă nu ai făcut o pasiune de-asta arzândă pentru politic, n-ai de unde să știi cine, Doamne iartă-mă, este Angel Tâlvăr, care s-a ascuns 4-5 mandate în Parlament. Deși omul, uite-te un pic la el, nu e chiar un tip tânăr intrat în politică. Are 20 de ani de Parlament. Domnul, da. E un articol, o investigație România Liberă, publicat în decembrie 2007, domnule. Erai mic pe vremea aceea. Ia să vedem ce s-a întâmplat. Milițieni și securiști, garda pretoriană a baronului Oprișan. N-ai cum să vorbești despre județul Vrancea fără să faci trimitere la Oprișan. Și sună în felul următor, da? România Liberă, cităm. În 12 ani de dominație absolută asupra administrației publice vrâncene, baronul PSD-ist Marian Oprișan a cules în structurile fostei securități, ale fostei miliții și a reparchetului, o sumă de indivizi cu relații care îl urmează neabătut, constituindu-se într-un scut protector. Și ne dă tot felul de cetățeni care, înainte de 89, erau esențiali în zona asta de forță a statului. Uite, primii cooptați au fost ex-maiorul Costel Iancu, fost șef al cadrelor la Securitatea Vrânceană până în decembrie 89, angajat la Consiliul Județean în calitate de adjunct al Direcției Juridice, precum și ex-maiorul Toader Ghețu, cel din urmă a primit mai întâi o funcție de șef serviciu în cadrul Consiliului Județean, după care a fost numit director al Direcției Județene pentru Protecția Copilului. N-ai vrea la Protecția Copilului să ai tot de la Securitate? Ca bun. Știre de ultimă oră, vreau să vă anunț că domnul președinte a semnat de normal. Domnul Buzean, și soția președintelui nu-i tot profesor de engleză? Sigur. Ca să nu mergem mai departe cu comparațiile. Da. Înțelegi? Și ni se mai dau tot felul de exemple. Secretar general al prefecturii, că trebuia să aducă pe cineva și la prefectură, el era la Consiliul Județean, dar controla și primării și prefecturi și tot, domnul Preșar. L-au zis pe capitanul de miliție Didi Bejenaru, înțelegi? Avem foarte multe variante. Îți mai dorești niște nume? Îmi doresc nume, domnul Zanfir, dar vreau niște să... Niște procurori pensionari, Ion Săraru, Ion Popescu, oameni care înainte de 89 controlau cam tot, înțelegi? La nivelul familiei Tâlvăr, a adus a doua generație, da? Nu l-a mai adus pe el în sine, pe coloneul de securitate. Dar uite, spune felul următor. România Liberă. Printre personajele apropiate de baronul Vrâncean sunt ex-generalul Petrache, când a fost șef al cadrelor SRI, și colonelul de contrainformații Petrică Tâlvăr. Da? Și spune aici cum Petrică Tâlvăr, adică tatăl celui care devine ministru apărării naționale, l-a cunoscut pe Oprișan în adolescența acestuia. Da? Fiind până în 89 șeful contrainformațiilor din miliție și securitate. Bă, dar mi-e par spectaculos și oamenii aceștia care n-au nicio legătură cu tatăl, sunt ceva rude, o să-l întrebați și o să vă spun, domnule, suntem ceva rude, eu și tatăl meu. Mi se par spectaculos și oamenii ăștia care au acest trecut, dar, domnule, nu sunt determinați de trecutul acestor părinți. Pare totuși că mai degrabă de undeva vine omul ăsta cu succesul ăsta în viață. Din Vrancea vine. Din Vrancea. El a intrat într-un conflict cu Marian Oprișan, trebuie să spunem și lucrul acesta în contextul ăsta. Când Marian Oprișan nu mai trăia politic. La momentul în care a fost înființat în funcția de președinte domnul Ciolacu la PSD. Și atunci era Ciolacu era numit șef PSD, iar domnul Marian Oprișan era în conflict cu Ciolacu. Dar normal. Și el a ales conducerea centrală. Și el a mers mai departe. Păi pentru că Marian Oprișan era un produs expirat în punct de vedere politic, de care s-a folosit cât a avut nevoie, pentru că a avut acces la istoria sa personală, după care a mers mai departe, că nu bănuiește nimeni că a fost o dragoste sinceră între familiile Oprișan și Tâlvăr. Da. Dar ce mă deranjează pe mine la domnul Tâlvăr și mulți alții ca el care populează politica românească, sunt numeroși și sunt în absolut toate partidele, da?
trebuie să găsim și pe la aur ceva, dar în momentul de față aur încă lucrează cu aia care au fost pe vremea lui Ceaușescu și la începutul anilor 90, nu cu copiilor, da? Că ne uităm ce fel de generali sunt în aur și, mă rog, și domnul Francis Tobă, un personaj controversat, sigur, o să-mi spuneți, nu mai e membru aur. Păi, dar nu pe ăla mi l-a băgat în, l-ai băgat în Parlament. Da. Pe listele tale ți-l asumi. Mergem mai departe la domnul Tâlvăr. El aduce așa un pic cu Adrian Severin, dacă te uiți așa. Dai în, seama, da, înainte de pușcărie. Domnul Buzeanu, domnul Tâlvăr îți va spune... De ce trebuie eu să răspund pentru eventualele păcate sau nu că deja, nu ale părintelui? Deja a spus lucrul ăsta. Bă, dar de relațiile părintelui ai beneficiat? Poți să beneficiezi de relațiile poți părintelui. Poți să te beneficiezi să... de toate relațiile deci... fostului colonel de securitate, deci, tată. Ăsta este pasivul. Dar nu vrei să-ți asumi. Păi cum iei tu, mă? Nu ești și activul și pasivul? Dom'le, trebuie să păi ne da... asumăm în totalitate. Și cum e ca la moștenire? Trebuie să iei și datoriile, dacă accepți moștenirea. Cam așa e și când beneficiezi, când te-ai cocoțat în ierarhia politică, urcându-te pe dosarele la care avea acces tata, de la colonel de securitate, tu le tragi după tine. Nu spui, doamne, am un pic, m-am furișat pe acolo, după aia gata, eu sunam corect. Dar se pune totuși problema asta, iertați-mă că vă întreb. Dom'le, chiar în Partidul ăsta Social-Democrat nu s-a putut găsi la apărare un om cât de cât rentabil, adică un om care să n-aibă această situație pe care v-am prezentat-o un pic mai devreme. Adică nu s-a putut identifica un om cât de cât să nu aibă aceste necazuri în urmă. Dom'le, eu stau și mă mir așa și mă învârt în jurul acestor probleme și mă întreb, dom'le, chiar nu se pot găsi totuși oameni care să aibă decența prezentului fără să aibă rușinea asta a trecutului? Adică stau și mă gândesc totuși, de unde tot vin oamenii ăștia într-una, domnule? Deci de unde tot vine conducta asta așa într-una pe care nu reușim să o oprim, domnule, din trecutul ăsta? Înainte de 89 vine. Și da, nu s-a înșis nimeni robinet. Nu se poate opri, trebuie un robinetul ăsta ca să putem să mergem mai departe cu viața. Mergem mai departe cu observațiile. Uite, intru aici și mă uit la curriculum vitae. Da? Da. Deci, ca să fie foarte clar, este la al cincilea mandat de parlamentar. A fost de două ori senator și de trei ori deputat. Și el a lucrat așa, că am vrut să văd. Activitate profesională. Profesor, senator și deputat. Îți dai seama. El era doar profesor. Între 85 și 2004, când s-au decis să-l facă senator. Dar, domnul Buzeanu, ce treabă are, domne, activitatea sa de profesor de limbă engleză cu Ministerul Apărării Naționale? Că o să porneze la prezumția de onestitate a CV-ului și o să zic, uite, domnule, că scrie în clar. Omul a fost profesor de limba engleză. Atât și nimic mai mult. Între 1985 și 2004, moment în care a intrat în Parlament, l-a mai scos nici dracu de acolo. A fost ceva cu delegația română la NATO, a avut o mică incursiune acolo. Ce delegație, domnule? A avut o mică incursiune. Domnule, n-auzi că activitatea sa profesională a fost de profesor de limba engleză și atât? Ce s-a întâmplat după anul 2004 este exclusiv politic. Eu întreb profesional. Că tu toată viața ai muncit ca profesor de engleză. Asta scrie în CV. Și la un moment dat ai venit politician. Păi mie nu mă interesează că te-au pus într-o funcție politică ce ar putea avea valențe militare sau de interes național, strategic, dacă activitatea ta profesională a fost una de profesor de engleză. Este doctor în științe umaniste. Este doctor în științe umaniste și absolvent al unui curs post-universitar, curs post-universitar la SNSPA, un curs post-universitar la Colegiul Național de Apărare, asta cu doctor. Un curs post-universitar la Academia Națională de Informații a SRI-ului Mihai Viteazu și un curs post-universitar la Institutul Diplomatic Român. Au mai rămas cursuri post-universitare pe care să nu le facă profesorul de limbă engleză Angel Tâlvăr, singurul care poate conduce Ministerul Apărării Naționale într-o țară aflată la granița războiului din partea PSD, domn Buzeanu. Domnul Sanfir, dar eu mă gândesc și ia ziceți, domnul. Și la acest doctorat al domnului Delvă. Doctor în științe umaniste. Iar o luăm de la capul cu doctorat. Eu zic că l-a făcut cu Voiculescu, umanism. Știi? Și umanism. Ce asta, mă, doctor în științe umaniste? Spune, bre, ce doctorat ai? Eu cum zice el pe pagini. Doctor în științe umaniste. Și cred că am spus destul. Și cu asta am spus prea mult. Pune, nene, unde ești doctor? La ce universitate? La ce facultate? Cum se numește teza ta de doctorat? Cum să scrii, mă, doctor în științe umaniste? Domnul Zanfi, dar ce mă interesează? Zic că e ca și cum te-aș întreba cum vii îmbrăcat cu haine. Păi cum, mă, doctor în științe umaniste, domne?
Pe mine mă interesează faptul că domnul ministru Bode nu are încă o poziție în legătură cu ce s-a întâmplat joi în subordinea ministerului său, adică nu a apărut cu nicio declarație, sau cel puțin a remarcat o să apară domnul Bode în ultima vreme cu așa ceva, pe de o parte, și pe de altă parte, ce mă deranjează și mă incomodează apropo de treaba asta cu doctorul, domnule, omul are un doctorat pe zona asta de energie. Și uite, acum se discută ordonanța pe energie și modificarea ei. Și mă gândesc, domnule, de ce nu apelăm la specialiști? Îl avem pe domnul doctor Lucian Bode. De ce nu apelăm la domnul doctor Lucian Bode în legătură cu problema asta a energiei, când dânsul are un doctorat în sensul acesta, pe care sigur nu îl mai critică nimeni, e clară treaba, nu e pe bune. Și atunci, de ce modificăm aceste lucruri, avându-l totuși în cadrul guvernului pe domnul Bode? Dă-i seama cum stă când se vorbește acolo la ședințele de guvern, când îl aude pe ăsta, pe Popescu, pe Virgil Popescu, vorbind despre energie. Dă-i seama că îi dă să izbucnească tot timpul cu câte o soluție, că dânsul are soluții, că are un doctorat pe tema asta. Izbucnește din... Dar reușește... Și Popescu are un doctorat. Știu, dar reușește adică, să... Nu da, nu vreau să... Și s-ar putea chiar să-l aibă. Să-i pun în competiție. Păi nu că s-ar putea chiar să-l aibă. S-ar putea să-l aibă. Că, din câte știu, Popescu de la energie a avut și activitate didactică. Adică domnul Bode a făcut un doctorat ca să poată să se semneze ca în interbelic. Dr. Luci Bode. Domnule, Popescu am senzația că și preda la viața lui. Că tace pe subiectul ăsta și mă interesează și reporterul care se duce la domnul Bode și nu-l întreabă, că mai apare fața ministerului, la poalele ministerului, domnul Bode, uite imaginea asta, nu-l întreabă unul, domnule, suntem într-o criză de energie, avem un doctor în energie. De ce nu-l întrebați, domnule? De ce nu-i puneți o întrebare să vină să lămurească un pic și lucrurile astea? Să dea o decât, sigur, el are alt minister în gestiune, pe de-o parte. Pe de altă parte, până la urmă, suntem într-o criză, acum ne mai împiedicăm de așa ceva, puneți-i, domnule, o întrebare pe zona de energie, să vină cu o soluție, domnul Bode, doctor Bode, pe tema asta. Se modifică ordonanța în energie, ceea ce riscă un nou scandal în cadrul coaliției, să vedem despre ce e vorba. Să vedem despre ce e vorba, dacă o avem la îndemână. O să vedem. Gata, hai că o avem la îndemână. Trebuie să venim pe o zonă de reglementare. Mai exact, să găsim un preț unic la energie din contractele pe care le are toată lumea. Și zona casnică și non-casnică. Și IMM-uri și... zona industriei alimentare, de exemplu, dar și mari consumatori. Chiar dacă în zona de mari consumatori sunt doar 26.000 de angajați, pe orizontală vorbim de peste 500.000 de oameni care deservesc mari consumatori. Propunerile PSD ar putea duce la o explozie a facturilor. Socialdemocrații vor să vină cu un preț fix pentru energia electrică, atât pentru consumatorii casnici, cât și pentru cei non-casnici. În plus, de compensare ar putea să mai beneficieze doar cei cu venituri mici. Pentru că în acest moment sunt prețuri și de 4,5, de 5, de 6 pe kilowattoră. Statul român compensează. Dar eu nu sunt obligat, asta e o aberație, să compensez prețurile speculative. Statul român trebuie să compenseze odată zona de populație casnică, mai ales zona vulnerabilă, ca să depășim cu toții cu bine această iarnă, și să compenseze anumite ramuri din economie prioritare, cum este industria alimentară, de exemplu, sau IMM-urile, unde 99% este capital românesc, dar nu compensez ca tu să ai un profit de 3.000%. Așa ceva nu se întâmplă niciunde în lume. Dar nu poți să compensez între 1,3 și 5. Pentru că aia eu aș compensa stat un profit a cuiva, a unui trader, din banii noștri de la toți, o șmecherie, o tâmpenie creată din liberalizarea prețurilor, fiindcă până la urmă această liberalizare nu a dus la altceva decât a reinventat oamenii deștepți. Marcel Ciolacu spune că până nu va fi gata ordonanța pe energie, nu putem vorbi despre un proiect de buget și implicit nu vom putea ști nici cu cât cresc pensiile. Prioritatea, în primul rând, este legislația pe energie, să închidem ordonanța din Parlament. A doua prioritate, să închidem odată cu pensiile speciale, fiindcă le avem și jalon până pe 31 decembrie. Și din acel moment, ministrul de finanțe, domne, pentru 10% e un
E un efort bugetar de 11 miliarde. Pentru 15% adăugăm încă 5,5 miliarde. Cu adevărat, voi compensa la cei care au nevoie de aceste lemne. Care este la persoane nevoie, care este cu totul altceva. Deci eu nu, statul nu trebuie să compenseze companiile. Liderul PSD a trimis din nou săgeți către partenerii de coaliție. Eu vorbesc cu dumneavoastră despre o decizie politică. Ceea ce ține în Parlament, modificările pe care le vom face după ce le convenim în coaliție în Parlament, legislația secundară, nu este treaba noastră, e treaba ANR-ului, dar sunt ferm convins că vor veni cu lămuriri. Nu sunt de vină eu și PSD-ul, ca să ne înțelegem încă o dată, că cineva a vândut toată energia pe anul acesta și aproape 60% din energia pe anul viitor. Eu nu am citit o hârtie micuță, A4, cu politica... De când este această criză de la Ministrul Energiei? Nu am primit așa ceva. Dacă o primeam, vă arătam. De partea cealaltă, reprezentanții PNL spun că nu au primit nicio propunere concretă de la PSD. În momentul de față vă pot confirma faptul că în coaliție nu s-a avansat din partea PSD niciun scenariu sau propunere concretă privind aceste modificări care, din păcate, și asta chiar nu înțelegem de ce, sunt mai degrabă lansate în spațiu public prin intermediul presiei decât să fie, așa cum e normal, considerăm noi, pe masa discuțiilor interne din cadrul coaliției. Imagini emoționante cu purtătorul de cuvânt al Partidului Național Liberal venind să spună că n-a primit nimic de la PSD, ăștia de la PSD zic, domnule, n-am primit nimic de la PNL și uite așa schimbă practic într-o zonă a energiei, pare așa o energie între ei. Singurii care nu primesc nimic sunt cetățenii de la guvern. Nu primesc absolut nimic, nimic util. Nimic din ce din partea guvernului nu se primește nimic nu util. Primește nimic, deci da. Mi-a plăcut această zicere a domnului Ciolacu, aș începe de la ea, m-aș duce dinspre ea. Mie îmi place unghiul. Unghiul. Dar care-i zicerea? Zicerea e următoare. Domnule, zice, trebuie să vedem cu pensie după ce rezolvăm pasta cu energia. Nu, no, aici. Asta era important să zic unghiul la început. După ce rezolv? După ce voi compensa? După ce voi face? Da. După ce voi drege? Nu sunt eu și Partidul Social de responsabil pentru nu știu ce. Deci domnul Marcel Ciolacu, în momentul de față, pare că ne-a plasat într-o guvernare personală, domnul Buzeanu. Vorbește la persoana întâi, singular. El va face, bine că nu are plural de majestate în cazul domniei sale. Deci el va face, el va compensa, el ne va da, el ne va oferi. Companii. Noi suntem în compania domnului Ciolacu. Asta e senzația pe care mi-o creează. Trăim în compania domnului Ciolacu. Eu nu voi compensa. De ce să compensez eu? Deci pare că e ceva, România devine o companie a domnului Ciolacu. Și sigur că văzând lucrurile acestea nu poți decât să te îngrijorezi. Adică compania asta a domnului Ciolacu nu e chiar o stare de bucurie pe care o avem. Dar vezi că a dat-o așa, a pus această sincronizare. Dom'le, întâi să rezolvăm cu energia și după aia o să vedem și cu pensie. Deci practic asta cu pensiile e un subiect care trenează din cauza liberalului care nu rezolvă cu zona de energie. Da, mă uit în legislația care reglementează activitatea ANR, domnul Buzăianu, și nu reușesc să îmi explic de ce nu vine propunerea de la ANR și de ce așteaptă o hârtiuță de la ministere. Păi a zis și de ANR, a zis că trebuie să... Asta e treaba ANR, la un moment dat, așa a zis domnul Ciolacu, asta e treaba ANR. La un moment dat, păi și de ce nu vine propunerea de la ANR? Că asta e treaba ANR, nu ne întreba, păi voi sunteți și la ANR. Pentru că, uite, de exemplu, în legislație aflăm că, prin excepție de la prevederile aliniatului 1 și de la aliniatului 2, la propunerea ANR și a Ministerului Muncii și Protecției Sociale, deci la propunerea PSD și PSD, guvernul, cu avizul Consiliului Concurenței, adică, mă rog, domnul, eternul domn Chirițoiu, poate interveni în formarea prețurilor pentru furnizarea energiei electrice către consumatori. Deci Chiriță și Chirițoiu. Nu. Chiriță și Budăi cu acordul lui Chirițoiu. Da. Deci, de la omul acesta pe care îl vedeți în imagine, potrivit legislației în vigoare, trebuie să vină propunerea. Din căpățâna acestui... De la el și, dacă puteți să-l punem și pe Budăi, ca să vedem de unde trebuie să ne vină propunerea asta pe care o tot așteaptă domnul Ciolacu, la energie, bătând în picior, așteptând de la Ministerul Energiei. Dom'le, trebuie schimbate denumirile. Că oamenii ăștia sunt atât de simpliști, încât au zis, bă, dacă Ministerul Energiei, ăsta face cu energia. Ce face? Face ce e de făcut. Mai ai și Autoritatea Națională de Reglementare în Energie. Și vă recitesc articol din legislație.
prin excepție de la prevederile aliniatului 1 și ale aliniatului 2, la propunerea ANRE și a Ministerului Muncii și Protecției Sociale, guvernul, cu avizul Consiliului Concurenței, poate interveni în formarea prețurilor pentru furnizarea energiei electrice către consumatorii casnici vulnerabili, bla bla bla, bla bla bla, bla bla bla. Deci, domnul Marcel Ciolacu, când bateți așa în picior, nu mai bine bateți cu degetul în ecranul telefonului extrem de inteligent pe care îl dețineți, mi-ar plăcea să pot spune asta și despre unii colegi de partid ai dumneavoastră, îi sunați pe ăștia doi. Alo, Chiriță, hai că nu-ți dă la presă, poți să răspunzi. Budăiule, ce faci? Uite, tocmai creșteam un pic pensiile. Oprește-te un pic din crescut pensiile. Lasă-le la dospit, cresc singure. Și faceți-mă o propunere. Păi de ce nu întreabă nimeni pe oamenii ăștia? De ce nu propun nimic? O propunere. Nu propunere indecentă, că au văzut ei pe la televizor cu Robert Redford, cu ce filme erau pe vremea. Nu, o propunere decentă privind prețul la energie pentru consumatori. Dar vă fac și eu o propunere. Domnule, dacă sunteți în starea asta de îngrijorare, care pe figura lui domnul Ciolacu așa o îngrijorare în legătură cu românii, domnule, în legătură cu consumatorul vulnerabil, îmi place termenul ăsta, consumator vulnerabil. Deci vulnerabilitatea asta a consumatorului român. Domnule, dacă aveți această stare de îngrijorare în care zaceți, de ce nu propuneți și un înlocuitor pentru domnul Stachiriță, care este evident o situație extrem de vulnerabilă a noastră la acel ANR. Deci dacă vorbim despre vulnerabil, uite, omul ăsta, de exemplu, este o mare vulnerabilitate a cetățeanului vulnerabil. Faptul că îl puneți în momentul ăsta atât de greu pe omul ăsta, în continuare îi prelungiți mandatul într-un mod indecent, nu înseamnă cumva că nu prea vă interesează așa mult, nu aveți această grijă a consumatorului vulnerabil, că altfel ați spune, domnule, iartă-mă, pe unul capabil acolo, la acest ANRE. Adică, apropo de vulnerabil, mi se pare că vulnerabilitatea de aici vine, din faptul că într-un moment atât de greu îl avem pe omul ăsta în fruntea acestui ANR și nu se mișcă de acolo, domnule, nu poate fi urnit. Și atunci, cu cât tupeu vine domnul Ciolacu să plângă pe umerul buneilor care cu greu o duc în acest moment cu energia, când ei îl instalează, ba pe ăsta, ba îl pun acolo la ANR pe fraxul lui Stănescu, că nu i-a mai găsit loc în Parlament. L-au deșurubat de acolo. Și l-au pus acum pe ălaltul, care blochează, care blocase în Parlamentul României, dacă ne aducem bine aminte, exploatarea din Marea Neagră. În locul lui Stănescu l-au pus. Domnule, au acest viciu al specialiștilor, domnii de la PSD, au tot felul de specialiști. Am vorbit de domnul de la Tâlvăr, de la apărare. Da. Acum vorbim despre oamenii ăștia. Domnule, sunt într-o situație deșuchiată, pur și simplu, a specialiștilor. Nu, deci mai contează că sunt specialiști sau de nespecialiști, că îți dai seama că propunerile nu vor fi redactate nici de mitică Chiriță de la ANR, nici de Budăi de la muncă. Problema e că decizia politică e la Partidul Social Democrat, care în momentul de față reușește să-i mai prostească pe unii și pe alții. Alții erau deja prostiți când a început PSD să vorbească. Cum că au toată disponibilitatea, dar stau după ăștia la alții. Bineînțeles că liberalii trebuie împinși cu un băț ca să se miște. Da. Că trebuie înghiontiți ca să se miște, că altfel nu dau niciun semn de viață. În momentul de avea, le pui o oglindă la gură. Găsești Partidul Național Liberal pe un scăunel, îi iei pulsul. Pare mort, părerea mea. Nici măcar e Halloween acum, nu pare mortul viu. Nu, pare mortul mort. Așa arată Partidul Național Liberal. Dar asta nu scuză faptul că în momentul de față, lipsa de acțiune e la PSD. PSD prin ANR și Ministerul Muncii propun guvernului Nici nu mi se pare asta problema. Noi, asta e toată problema. Două instituții conduse de PSD stau degeaba, uite așa stau și unul plânge după umărul buneilor. Aoleu, bunei. Păi vezi că buneii n-au prețul care trebuie. Dacă te interesează soarta buneilor, budăiule, budăi și bunei, frumos, așa, ocupă-te, fă-ți treaba prevăzută în lege, Doamne, iartă-mă, păcatele. Asta unul la mână, dar doi la mână. Eu rămân totuși sub această influență a situației mediocre pe care o parcurgem. Dom'le, eu mă și îngrijorez în momentul când dă să vină o soluție de la bunei și de la domnul Chiriță. Când ăștia sunt cei care patronează locul de unde trebuie să vină o soluție, poate că e mai bine că nu vine nicio soluție. Eu pe mine mă bucură lipsa de soluții, pentru că mă gândesc că în capul oamenilor ăstora n-are cum să treacă ceva pozitiv, adică n-are ce să ni se întâmple bine în legătură cu asta. Când îl văd pe Budăi că dă să ia, că pare că face ceva, că pare că ia o decizie și așa mai departe, eu mă îngrijorez. Câtă vreme îl văd doar pe la televizor explicând cum e îngrijorat el așa, mă bucură îngrijorarea lui, pe mine mă îngrijorează acțiunea lui. Când se apucă să facă ceva, câtă vreme la televizor intrând așa îngrijorat, încercând să mărim pensiile că noi am vrut să facem. Asta mă liniștește. Văzându-l totuși la televizor vorbind, mă liniștește. Mă neliniștește în momentul când dă să și facă ceva ăsta. Deci el e pus acolo să stea îngrijorat. Așa dacă am senzația
senzația de filantropică când se uita, trecea pe fața lui Gheorghe Dinică câte unul și ăsta îi dă povestea respectivă. Ăsta e bun, ăsta este un inginer care, la fel și Budăi, aveai nevoie de un om cu figura asta care se pare îngrijorat în legătură cu Bunei. Și atunci l-ai pus acolo. Dacă doar asta face, da. Dar dacă și pui să facă ceva concret, abia atunci intru într-o stare de îngrijorat. El nu trebuie să facă absolut nimic și e mai bine că nu face absolut nimic în această chestiune, în sensul în care nu mă aștept de la Chiriță sau, Doamne ferește, Budăi, să producă documentul necesar guvernului pentru adoptarea unor noi prețuri și toate cele. Ei trebuie doar să dea comandă. Ei, știi că aia ce ai făcut? Bă, am dat comandă. Ai gătit ce? Am dat comandă. Casa de comenzi. E suficient. Exact. Da. Este suficient. E, de ce blochează ei chestia asta? De ce Mitică Chiriță și Marius, Mariusică Budăi, își bat joc de Budăi? De ce Bunei stau acum și plâng că n-au prețul corespunzător, în timp ce, potrivit legislației, ANRE și Ministerul Muncii, Chiriță și Budăi, au responsabilitatea propunerii? Și mai mult decât atât, câtă proști crede domnul Ciolacu că suntem să ne uităm în gura lui și în minciunile rostogolite? Deci l-ai auzit spunând ceva de genul: stau după Chiriță, stau după Budăi, nu trimit nimic la guvern. L-ai auzit spunând asta? Orice altceva iese din cadrul legal. Orice altceva n-are treabă cu realitatea. Nu vrea, mă, să spun adevărul. De ce nu spune? Dacă vrei să intrăm pe nuanțe, păi am în față, domnul Buzeanu, o declarație. Domnul Buzeanu, am o declarație despre cum consideră domnul Marcel Ciolacu că Metrorex trebuie să beneficieze de plafonare și compensare la prețurile din energie, domnul Buzeanu. Când astăzi ne vorbea despre companii care nu trebuie... Dar ce e, domne, Metrorex? Nu e companie? E companie... E companie. De ce n-ar fi companie? Păi cum? Una e companie, e companie. Da. Ah, că e companie de stat. Companie de stat. E companie. Da. Bun. Păi și după ce a propus plafonarea la companii, inclusiv la Metrorex, astăzi ne spune că nu la companii? Sau vrea să spună că sunt companii unde plafonăm și companii unde nu plafonăm? Înțelegi? Deci, șirul de minciuni al domnului Budăi, că e șir la el mă refer, dom'le, e prost înseilat. Deci se vede. Nu propui în parlament plafonarea prețului pentru compania Metrorex și apare apoi cu capul între umeri, luând comanda. Deci de care ce vorbiți? Nu mai avem. Așa, spunând că nu te interesează companiile. Că ai vorbit acum câteva zile fix despre o companie. Și cum e aia, sunt mai multe. Că nu e singura vizată. Dar dat un exemplu, Metrorex. Deci este, e posibil ca domnul Ciolacu să fie un politician foarte bun, dar pentru un popor mult mai prost. Luăm o scurtă pauză, ne întoarcem cu un subiect absolut spectaculos, pentru că dădeam să ni se întâmple ceva și uite că până la urmă nu ni s-a mai întâmplat. Dădeam să-l primim pe mai marele lumii, pe Elon Musk, n-a mai venit încoace, toată lumea la... Hai bă, că nu e împăratul Europei. Domnul Zanfir, e împăratul Europei. Ca să citezi în Siria. Așa. Domnul Zanfir, se aduna încoace, venise încoace, l-așteptam, făcea între geam, a apărut reportaje la televiziuni cu ce s-a consumat la stână, că domne, mai mari lumi au consumat acolo, Elon Musk a consumat la stână. Asta cu ce s-a consumat și la după stână. Aia era vorba de ritualurile satanice de la Brad. Asta unul la mână și doi la mână. După aia s-a demonstrat că s-a consumat la stână, dar n-a venit Elon Musk și se pune problema cine a consumat la stână. Dar că părea că s-a consumat la televiziune. Domne, o să consumăm subiectul ăsta după pauză, râdem, glumim în incintă bună România. Se pare că până la urmă distinsul Elon Musk nu a provenit la noi în țară, nu a venit, nu a descălecat, nu a avut drum încoace. Nu. Mult, dar domnul Zan. Nu, unde s-a dus? Dacă nu s-a dus aici. Totuși te pune problema unde? Stat acasă înseamnă. Nu, acasă, păi n-ai. Dacă era să iasă, venea încoace. Nu. N-am mai cine și o fi și bă, unde mă îmbrac, să că mai facem la anul Halloween. Dar probabil că nu s-a pus niciodată problema să vină încoace. Poate nu, că nu cred și că s-a pus vreodată. Uite ce s-ar fi pus. Haideți, domnul Buzeanu. Și dacă stă, cum stă el în masca așa cu sateliții aia și ne spionează de pe cer. Uite aici ce e, mă, că-mi place. He, Palatul Bran, n-ai tu bani. Ce să, Castelul Bran? Nu cred că s-a pus problema, dar au venit oameni care înțeleg că îl cunosc pe Elon Musk și asta este suficient. Nu știi și povestile alea, m-am întâlnit cu X și mi-a zis, de fapt te-ai întâlnit cu un vecin
al unui prieten, al unui om care l-a văzut pe stradă pe X-ul respectiv. Deci deja părea că PIB-ul României va suferi o modificare radicală. De aici înainte vor năvăli hoarde de turiști, pentru că aici a venit Elon Musk și multă lume. Știrea va e mult mai frumoasă. La un moment dat, când și-au dat seama că nu vine totuși Elon Musk, deși, da, deși era tusere deja meniului, ne-au zis, bă, dar nu vine Elon Musk, dar maică-sa va avea la anul o lansare de carte la sala Dallas. Și acolo are și un verișor de gradul 3 care s-a dus la Bulgari și a trecut pe România. Deci am încercat să o cotim cumva, dar eu vă dau o coteală și mai bună. Vă dau o rezolvare a problemei și mai bună, că suntem profesioniști al dracului. Și atunci trebuie să o rezolvăm cumva și eu vă spun că poate e mai bine așa. Pentru că mai bine că n-a venit. Castelul Bran nu este consacrat pe ideea de credibilitate. Adică ceea ce face ca omul să meargă, străinul să vină la Bran, este legenda. Și de aici încolo, eu vă spun că e mai bine așa, se speculează, se spune, puteți să puneți orice după SEO ăsta, că ar fi fost la un moment dat închiriat castelul de către Elon Musk. Și de aici încolo, prin repetiție, dacă tot insistăm și tot rămânem în legenda asta, domnule, legenda va lucra în favoarea noastră și peste 10-15 ani nu-și va aduce nimeni aminte că n-a fost Elon Musk. Domnule, ce peste 10-15 ani? Dacă mergem în primăvară, o să vezi de-astea, plăcuțe pe clădiri. Aici s-a odihnit și a băut o cană cu vin Elon Musk. Toată lumea a zis, păi, hai să vă arăt unde a dormit. Uitați aici că nici n-am mai făcut patul. Uite, da, așezați fix așa, așa stătea el, mă, sunteți pe urmele lui. Păi ce mă, Vlad Țepeș, bea sânge de om? Și ai văzut ce poveste frumoasă a ieșit. Dar trebuie să ne ținem de treabă. Lăsăm noi adevărul să încurce o legendă, mai ales când avem cu Halloween, cu vampiri, cu nebunii. Domnul, înainte de absolut orice fel de discuții și dacă vreau, cred că vrei să dai manele, nu știu ce e cu tine. A, așa, te-am văzut așa că erai cu... Faceți acuzații grave, da. Am văzut cu Dani Mocanu, cu ăștia, cu... Da. Bă, băi, după ce ai dat Marcel și ăla cu 5 minute în continuu, cred că o oră de Dani Mocanu e ceva liniștitor. Vreau să vedem postarea jurnalistului Bogdan Tiberiu Iacob, care s-a sacrificat pentru noi. Cum era el așa? Și s-a uitat dânsul la România TV ca să nu fim noi obligați să o facem. Vreau să spun că m-am sacrificat și eu tot pentru noi. Tot la România TV te-ai uitat și tu? Tot la România TV mă uitat. Treacă, nu vorbi, să vă organizați, stați să vă stricați două perechi de ochi, când putea doar unul să o încaseze. Bogdan Tiberiu Iacob, în urmă cu 7 ore, are această postare, nebunia continuă, mă rog, imagini de la alte petreceri dintr-un film inserate între cele de la petrecerea de azi noapte. Sigur că da, nu asta mă interesează, ideea că n-au imagini cu Elon Musk au folosit. Vreau să citim burtiera, domnule, așa numitul titlu al emisiunii, domnul Buzeanu, vrei matale să citești sau? Miliardari, nu trebuie să zici și pe domnul, miliardarii lumii, petrecere cu ritualuri și satanice la Bran. Mai dați, mai dați, că e și dacă cu altă, Angelina dacă... Jolie, uite-o cu corne, păi da, normal. Petrecere cu... Ritualul satanice la Bran. Problema e că așa cum, nu știu cine, cred că Kelemen, cine dracu da așa ceva. Da. Când dau ei titlurile astea, pare că, băi, dracu, cu ritualul satanice, ca au bani. Deci abordarea e ceva de... Păi da, mă, ăștia au bani, fac ritualul satanice, alea... Ăștia-și permit, mă, ăștia-și permit. Tragem domn Pariză. Deci, cred că așa era. Mă și imaginez publicul RTV, ai dracu, ce, cu, pe ce spar banii, bă, numai cu ritualul satanice s-au strâns, s-au făcut frumos. Și acum dați, vă rog, sacrificiul meu, pentru că am stat și am prins la un moment dat acest moment. Voi trebuie să vă coordonați într-un fel, n-are sens să vă uitați amândoi, mă. Că asta e abordarea de duminică ce ați văzut mai devreme, scuzați că m-am ridicat brusc. Asta e abordarea de duminică, eu vă spun de sâmbătă, sâmbătă erau adunați toți oamenii ăștia, un fost șef al Serviciului de Informații Externe, un domn de la Contrainformații la un moment dat, nu dacă nu mă înșel. De la SRI. Senator de la SRI, ăsta, Savu, domnul Savu. Aici avem doamna avocat. Uite ce îngrijorată stătea doamna avocat aici, da, în imagine. Da, să-i seama că nu stai liniștit. Domnul Zafir, când aplice pun la cale în România cei mai influenți oameni ai planetei. Tu stai seama și... Și domnul Neluțu Corpoș. Neluțu Corpoș era... Da, el nu mai poartă costum popular. Da, și era domnul Neluțu Corpoș. Așa mi-l amintesc. Ce fac oamenii ăștia acum? Ce ori plănui că nu de nebuni au venit aici în România? Nu de nebun, ce vor să facă? Ce vor să ne facă ăștia aici? Deci, practic, pune... Și sus 120 de morți la petrecerea de Halloween la Seul. Păi urmează cumva, nu poate să te gândești... Asta e la Seul, dar... Asta pun la cale, dar stăteam și mă gândeam, zic, bă, dar nu trebuie să organizăm, dracule, repede un protest să blocăm nenorocirea asta care se întâmplă acolo. Că eu mă gândeam că ce pun ăștia la cale poate trebuie blocat, poate nu-i bine ce pun ăștia la cale, poate e ceva ce trebuie să blocăm. Deci, domnul, din extremă, extremă stângă, cum vă uitați așa la televizor. Da. Domnule, eu tot aștept să vină la un moment dat și să zic, ce dracu, că eu jucam un rol. Așa m-am zis, o să fac pamflet până se prinde cineva. Da. Deci dânsul a fost șeful SIE la un moment dat. A fost un an mai secetos,
Ai, bă, știu, o fi făcut o loterie, o glumă, la beție, hai, bă, îl punem pe harnagea. Terminați, domnule, a, bă, am zis, acum ce-ți fac? Mergem până la cap. A fost șeful serviciului de informații externe și la un moment dat, nu știu cum s-a împiedicat și a nimerit în studio la Antena 3 și a vorbit 20-25 de minute despre o organizație teroristă din nu știu ce stat. Bă, da, cu lux, da, amănunte și tot mai dădea așa de în cap cu ochii închiși. Prezent genul... la un meeting rezist, dacă nu mă înșel. Da, domne, da, și el dădea așa de în cap, nu că mai stăm să dăm detalii, ce mă mare. Da. Dădea așa de în cap cu ochii închiși, ca și cum vă dați seama, știu mai multe, dar nu pot să spun că am fost șeful SIE. Și era, vă dați seama, da, ori era cunoscut, dar noi am avut un vizor și în timpul mandatului meu am dejucat o serie de operații. Dumnezeu, era o pagină de Facebook inventată de niște copii cu nume, cum zice, Chechistan, nu știu, adică nici nu se forțaseră foarte mult să îi dă un daf de credibilitate. Inventaseră o mișcare dintr-o țară. Inventaseră și o țară. Inventaseră o țară și inventaseră o mișcare într-o țară. Nu exista nimic. Era o pagină de Facebook. Și atât. 20-25 de minute pe ceas că m-am uitat și așteptam să intervină toată lumea într-un cocon. Haide-mă că ne-am distrat. Vorbea fostul șef al SIE. M-am gândit că după episodul ăla, domne, nu că nu-l mai cheamă nimeni la televizor să-l întrebe de sănătate, dar nu-i mai răspund oamenii la salut pe scara blocului. Ci vezi că te-a salutat Carnage. Hai, domnule, te mai uita, nu mai vorbim. Analizează aici ce fac nenorociția, ce pun la cale. Da, m-aș fi așteptat să spună. Eu am informații de acolo, chiar în aceste momente beau sânge de om. Deci jur că nu m-ar fi mirat să spună Harnagea asta. Vin cu altă soluție, pentru că noi aici avem consacrată și această formulare de dovedirea nevinovăției. Deci eu cred că abordăm greșit subiectul ăsta cu Elon Musk. Dom'le, noi spunem că el este aici în România. El trebuie să dovedească că nu e în România. Eu plec de la prezumția de vinovăție. Eu cred că e în România. El trebuie să facă într-un așa fel încât să ne dovedească că nu e. Eu așa văd lucrurile. Până când nu a dovedit domnul Elon Musk că nu se află aici în localitate, eu mă comport ca și când ar fi. Luăm o scurtă pauză până mâine la ora 11, să aveți o Românie bună în continuare. Tudor Mușat, pe B1. Ne vedem mâine la 6 seara și vedem ce pun la care miliardarii planetei, care nu cred că sunt Elon Musk. Mi se pare că sunt ăștia. Ciolacu! Lacu, dracu! Bun, pauză până mâine la 18 și ne revenim în direct.